Voi citi un verset, nu voi ține mult, avem aici pe fratele Marinică. Și poate altă dată vom continua. Acum poate așa numai câteva cuvinte. În Apocalipsa, capitolul 3, Domnul Iisus spune unei biserici, care poate să fie și biserica noastră sau adunarea noastră. Versetul 11. Eu vin curând. Deci Apocalipsa 3 cu 11. Eu vin curând, păstrează ce ai, ca nimeni să nu-ți ia cunună. Și vreau așa în câteva cuvinte. Și după aia, aici spune că vin curând. Și este o întrebare. Când vine Domnul Iisus? Acum o să spuneți, frate, nu știe nimeni. E adevărat că nu știm ziua, anul, ora, dar știm că împrejurările care vor fi, așa, arată că, mă, vine Domnul Iisus, că, uite, se întâmplă ce scrie aici. Și frații care aici spune că vin curând și a zis vorbele astea acum 2000 de ani. Și n-a venit. Și de ce zice curând? Și să cugetăm puțin la lucrul acesta. Până atunci vă anunț că mâine avem o mormântare la Rățoaia, la 12 și un sfert, va fi plecarea de aici. Poate și, dacă ne strângem mai repede, poate mai la și 10. Deci, de aici la Rățoaia e un frate care s-a întors, am anunțat și astăzi, de curând. Nu știu dacă are un an, dar a luat-o serios pe cale. Acum nu era căsătorit, nu știu dacă a fost căsătorit, dar acum era singur, a pătruns cancerul, își revenise cât de cât, dar după aia boala s-a accentuat și a terminat călătoria. Și a venit, pentru el a venit curând. Tâlharul după cruce putea să spună, pentru mine a venit Domnul Iisus curând, că a zis că, uite, cu mine vei fi. Deci vine Domnul Iisus și l-a luat. Despre Lazar se spune că au venit îngerii și l-au luat. Acum, după moartea Domnului Iisus, vine El și ne ia. Răpărând, așa zice, dar aici unde spune eu vin curând, e vorba chiar de răpire. Numai că pentru Domnul, citim în Cuvântul lui Dumnezeu, spune Apostolul Petru, 1000 de ani e ca o zi. Sau invers, o zi ca 1000 de ani. Și eu mă gândeam astăzi, să trăiești 1000 de ani. Trebuie să-ți faci vreo 10 case. O casă cam 100 de ani. Durează. La nevoie durează și mai mult. Dar cum se face acum, cum arăta acum cu tremurul acela, un bloc făcut cu 34 de etaje, abia îl terminase, s-a dus imediat. Deci, dacă vreun frate, de ce zice Domnul Iisus aici? Că eu vin curând. Și mai sunt locuri unde arată cam ce se întâmplă când vine Domnul Iisus aici pe pământ. Ia zi, frate. Chiar s-a spus câte ceva și în rugăciune. Ne spune aici la Matei, Evanghelistul Matei, la capitolul 24, și ne arată și cum se va întâmpla și care vor fi vremurile, zilele. La Matei 24 cu 36 este locul în care spune că despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii cerului, nici Fiul, nici Domnul Iisus, ci numai Tatăl știe ziua și ceasul când va trimite ca să-și ia biserica. Cum s-a întâmplat în zilele lui Noe, în altă spate se spune de Lot, dar am văzut noi că l-a extras de acolo pe Lot și după aceea a venit mânia lui Dumnezeu. Și arată vremurile aici. Deci aici Domnul Iisus spune că curând. Acum pentru noi e curând, că viața, unii se întorc la Dumnezeu azi și mâine mor, așa cum fratele ăsta s-a întors de curând.
Eu am avut un văr, s-a întors la Dumnezeu, într-o lună a terminat, dar acolo e vorba de răpire. Deci, pentru Domnul Iisus, pentru Dumnezeu, nu 1000 de ani față de veșnicie, e curând. Vorba lui fratele Nica, eram la mormântare la Duicești, zice, dacă ar fi pedeapsa, iadul, chinul veșnic, 1 miliard de ani. A exagerat, zicem noi, dar va trece 1 miliard. Zice, ar trage omul nădejde. Că peste veacul, va trece și miliardul ăla. Dar Biblia nu spune așa. Biblia spune că va fi veșnic. Și veșnicia înseamnă ceva care nu se termină niciodată. Aici spune, în altă parte, aici spune că nu știe nimeni. Deci de ce o fi ascuns Dumnezeu și de Domnul Iisus? Că poate Domnul Iisus ne spunea. Au fost oameni care au precizat că vine în anul cutare, în anul cutare. Unii mai ales s-au dus pe un munte acum vreo câteva sute de ani și au găsit alt mijloc. Vorbea unul de la Iehoviști că se încredeau în turnul de veche, care acum el s-a întors la Dumnezeu cu adevărat, și spunea toate lucrurile care se fac acolo, care n-au nicio nădejde și nu arată ceva precis în privința aceasta. Eu țiu minte când fratele acela a zis că el nu moare și apucă răpire. Avea 90 de ani, a trăit 104 ani, Vasile Grecu. Dar nu s-a întâmplat așa. Și am auzit eu un frate, care a zis acum câțiva că anul ăsta vine răpire. Și din chemarea noastră. Nu e din adunarea. Ce rău e? Să dai niște prognoze care Domnul Iisus spune, așa cum s-a citit, că nu știe nimeni. Noi nu știm ziua. Dar evenimentele care ne arată, spune în Cuvântul lui Dumnezeu, ce împrejurări va fi, că vine. Știți că acele fecioare, tot în Matei 25, arată că au ațipit. Și acum, acolo spune Domnul Iisus, vorbește de biserică, nu de lumea aceasta. Lumea aceasta, dacă le vorbești de răpire, apar n-are, zice, astea sunt alucinații. Dar vorbește de biserică, că au ațipit întreaga biserică. Dar unele, zic eu, au ațipit mai puțin. Ațipit înseamnă că nu te-a luat somnul dus, cum zicem noi, dorm buștean. Mi-aduc aminte când eram în armată, câteodată cineva a luat somnul acolo, mai ales la politică. Politica avea 4 ore, intram la căldură, era bine. Și ce faci, mă, dormi, spunea capitanul. Avea un maior la politică. Nu tovarășul maior sau tovarășul capitan. Am ațipit. Deci, una e când dormi așa dus, așa cum a găsit pe mine, când adormisem, eram plantor. Una e când ațipești. Deci aici, unde am citit, că eu vin curând. Pentru noi e curând, pentru Domnul Iisus e și mai curând, că viața noastră e scurtă și vine și ne ia, așa, unul câte unul. Dar acolo e vorba de răpire. Chiar dacă a zis acum 2000 de ani, pentru Domnul este curând. Dar asta e un loc unde spune dacă e curând, trebuie să-l aștepți. Să zic în orice oră, acolo arată în orice secundă. Să-l așteptăm pe Domnul Iisus. Așa cum am cântat noi, mireasa lui te pregătește. Ia zi, frate, Pomea. La Luca 21, ceva care ne arată așa, apropierea, nu de fi. Zice așa, Luca 21:28, când vor începe să se întâmple aceste lucruri, să vă uitați în sus și să vă ridicați capetele, pentru că izbăvirea voastră este aproape. Adică ceea ce vedem înainte de... Acum,
Și eu văd și baptiștii și penticostali și toți așa, când mai am spus câte ceva, arată și un frate ieri arăta așa o statistică că în America nu știu câte mii de adunări se închid pe an. Și în unele țări, unii zice, nu mai credem în nimic. Nu mai credem în nimic. Chiar dacă frecventează poate vreun blog din acesta, sunt sigur că preoții din vremea Domnului Iisus, nu știu cât credea ei în Dumnezeu, teoretic, da, dar nu, practic, deloc. Deci, ei totuși spuneau chiar și o minciună, că Dumnezeu este Tatăl nostru, că Avram este Tatăl nostru, dar viața nu era ca să aștepte fericita nădejde. Deci aici, tot în Luca spune, în capitolul 18, că atunci când va veni Domnul Iisus, va găsi credință pe pământ. Unde? La lume? Nu, la cei credincioși. Pentru, nu știu, dacă mai fi pe pământ. Așa? Aș vrea subiectul acesta să și tineri, și împreună cu cine va spune subiectul ăsta, să-l lărgim puțin și vom vorbi despre el. Acum avem aici o fratele Marinică, care ne va ajuta el, poate are subiectul lui și Domnul să ne binecuvinteze și să putem, cât mai putem, să lucrăm pentru el, fie că e la o mormântare, fie că e la adunare. Chiar acum am vorbit cu frate și spunea, voi frate, erați puțin, că a venit aici tot așa într-o seară. Deci, duminică seara și joi seara suntem mai puțini. Zic să vei duminica a treia, că suntem mai mulți. Acum, Domnul să ne ajute să prețuim ceea ce suntem, să prețuim adunarea, să prețuim ales pe Domnul Iisus și să-L așteptăm. Că acolo unde am citit, a zis că vine curând. Și curând poate să fie, că acolo spune, fie la prima strajă, fie la a doua strajă, fie la a treia, fie la a patra. Deci vine. Și dacă vine, noi trebuie să fim gata dacă vine, dacă a zis că vine curând. Dacă va fi secunda următoare. N-ai timp să te mai gândești. Unii mor într-un accident din ăsta mai grozav, care nu mai au timp să zică nimic, nici n-au timp să se mai gândească și pleacă aici pe pământ. Răpirea este la fel. Și Domnul să ne ajute că dacă Domnul Iisus vine curând, noi să-L așteptăm și să putem cerceta puțin Scriptura și să vedem cam ce evenimente se întâmplă în preajma aceasta când vine Domnul Iisus. E adevărat că toate generațiile au considerat că poate Domnul Iisus vine în timpul vieții lor. A fost și o vreme când a fost puțini credincioși până la Luther, acum 500 de ani, nu prea avem chiar așa multe cărți din astea, documente să ne arate ce că credincioși care au trăit așa, mai puțin. Puțin a fost un întuneric așa mai mare, dar după ce Luther a tradus Biblia în Occident, s-au întors multe suflete la Dumnezeu, a pătruns și în țara noastră. Noi avem această trezire, e chiar din țara noastră, deci atunci mulți preoți s-au întors la Dumnezeu în vremea aceasta. Și acum este vremea noastră. Și dacă e vremea noastră, și dacă Domnul Iisus vine curând, El să ne ajute să putem fi bine întemeiați și cercetând Scripturile, să vedem și evenimentele care se întâmplă, că arată că chiar este la ușă, așa cum spune Cuvântul lui Dumnezeu, și El să ne binecuvinteze, să fim gata în orice secundă de întâlnire cu El. Amin. Amin. Să nu uităm de mormântare. Aș vrea să cântăm o cântare, dacă nu se cunoaște, poate o mai repetăm. 453, așa cum un cer dorește apa rece de izvor, la fel de doresc eu, Doamne, al meu bun mântuitor. 453.
Așa cum un cer dorește apa rece de izvor, la fel te doresc, Doamne, al meu bun mântuitor, cu toată ființa mea și cu întreaga inimă, însetez de-al tău cuvânt bun și tânjesc dorind odihnă. Doamne, fața ta slăvită, oare când o voi vedea? Înaintea ta, o Doamne, odihnă când voi afla. Când, o Doamne, am să ajung să gust harul tău divin și să vin atunci, Stăpâne, te-au curie la închin. Căci mântuirea și întristarea ce-au gemut înăuntrul meu s-au sfârșit și sunt departe, împinse de brațul tău. Zi și noapte n-al meu port, laudam să-ți cânt mereu. Tu m-ai mântuit, iubire mare ești Dumnezeul meu. Stânca mea să nu mă uite, îndrăznesc la harul tău. Laudez, îți cânt și noaptea și mă rog în patul meu. Te doresc să vii curând, arde dor aleșii tăi. Vino, Doamne, cine ne-alinea, Tu așteptarea așteptării. Suntem pe un pământ în care există viață. Mai există pe undeva în universul nostru viață? Nu știu. S-ar putea să fie. Dar pe terra noastră este. Care sunt elementele principale ale vieții care determină mediul în care se află viața? Care sunt aceste elemente principale? Sunt în număr de 3. Pământul, aerul și apa. Acestea sunt cele 3 elemente principale care întrețin mediul acesta de viață. Ia uitați-vă dumneavoastră la fiecare dintre aceste medii, e vorba de pământ, aer și apă. Ia uitați-vă la fiecare dintre ele că Domnul Dumnezeu a făcut niște viețuitoare pentru fiecare dintre ele. Păi cum așa? Păi a făcut odată viețuitoarele mării,
Sunt sau nu sunt? Sunt, Doamne, viețuitoarele mării. Și acestea sunt fericite unde? În apă. Apoi, Domnul Dumnezeu a făcut viețuitoarele aerului. Sunt? Sunt. Care sunt acestea? Păsările înaripate. Ele sunt viețuitoarele aerului. De asemenea, tot Domnul Dumnezeu a gândit și a făcut și viețuitoarele pământului. Ale pământului. Și sunt și acestea? Sigur că sunt. Sunt și acestea. Domnul Dumnezeu a făcut toate aceste trei tipuri de viețuitoare și pe fiecare le-a așezat în zona ei, în zona potrivită acestei viețuitoare, în zona pe care Domnul Dumnezeu a pregătit-o fiecărei viețuitoare. Nu? V-am mai spus eu această istorisire. Ne imaginăm că undeva pe malul unei ape stă cineva, un om, o persoană, și vede ceva. Ce vede, da? Vede cum din apă, sigur că da, o apă curgătoare, nu? Din valurile ei, odată se ridică un pește zglobiu, ridică deasupra, zboară prin aer și apoi se întoarce înapoi în apă. Și zicem noi, un pește jucăuș. Sare din apă și se întoarce înapoi. Se joacă, nu? Sigur că da. În Salcia, după malul apei, cântă o privighetoare. Păi și cântă frumos, mă. Și parcă își exprimă ea toată fericirea ei. Și fericirea ei o exprimă în cântecul ei. Unde cântă ea? În aer, în Salcia, de pe malul apei. Acum, unul vine și zice, băi, haideți să facem o schimbare. Băi, cum? Haideți să luăm peștele din apă, să-l urcăm în salcie și să luăm privighetoarea din salcie, să o băgăm sub apă. Ce se întâmplă? Mor fiecare. De ce? Pentru că nu și-au păstrat locul în care au fost create de Domnul Dumnezeu ca să fie fericite. Mediul de fericire al peștelui, care e? Apa. Mediul de fericire al privighetorii, care e? Aerul. Întrebare. Care e mediul de fericire al omului? Cer. Cer. Fericirea și mă apropii de Dumnezeu. Prezența Domnului. Prezența Domnului. Părtășia cu Domnul Dumnezeu. Împreună cu El, nu despărțiți de El. Despărțiți de mine, nu faceți nimic. Părtășia cu Domnul Dumnezeu. Cercul dragostei Domnului Iisus Hristos. Rămâneți unde? În dragostea mea. Dragii mei, dintre toate aceste viețuitoare pe care le-am enumerat, viețuitoarele mării, viețuitoarele aerului și viețuitoarele pământului, nu? Este o singură viețuitoare care e trasă la răspundere. Una singură, Doamne. Care e aceea? Omul. Acum, dacă cineva v-ar întreba pe dumneavoastră, păi de ce omul e singura viețuitoare trasă la răspundere de Creator? Ce ați răspunde? S-ar putea să vă întrebe cineva, păi de ce Dumnezeu îi cheamă numai pe oameni la judecată? Că a făcut o mulțime de viețuitoare și le-a împărțit în 3 categorii. Viețuitoarele pământului, viețuitoarele mării și viețuitoarele aerului. Păi de ce numai pe om îl cheamă la judecată?
Și în rest nu cheamă pe nimeni altcineva. Nici o altă viețuitoare nu-i chemată la judecată decât omul. Cui s-a dat mult, îi se cere mult. Așa e, frate, foarte bine, sigur. Cui s-a dat mult, îi se va cere mult, sigur că da. Dar noi, omul, între toate aceste făpturi, Doamne, nu mai despre om, zice, haideți să facem acum om după chipul și asemănarea noastră. Și Domnul Dumnezeu a suflat în nări omului făcut din țărâna pământului, i-a suflat suflare de viață, suflare din Dumnezeu. Făptura aceasta umană are ceva din Dumnezeu și are. Și Domnul Dumnezeu cheamă la judecată omul, că omul are ceva din Dumnezeu. Dacă v-ar întreba cineva, ce are din Dumnezeu? Ce ați răspunde? Trebuie să vă învățați, trebuie, dragii mei tineri, trebuie să învățați, să vă obișnuiți și să fiți gata să răspundeți la orice întrebare pe care cineva din lume v-ar putea o adresa. Și ceea ce am început noi acum să spunem, sunt niște întrebări normale, firești, pe care le-ați putea primi de la conaționalii noștri, de la oamenii din jurul nostru. Avem Duhul de la Dumnezeu care se întoarce tot la Dumnezeu. Duh. Așa este. Este vorba de suflarea aceea de viață pe care Domnul Dumnezeu a dat-o ființei umane. Dar haideți să mergem mai departe. Uite, unul dintre frații noștri a dorit să deschidă în Evanghelia după Luca, capitolul 17, și să citească două versete, versetele 20 și 21. Deci Luca 17, versetele 20 și 21. Fariseii au întrebat pe Iisus când va veni în împărăția lui Dumnezeu. Drept răspuns, el le-a zis, împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel ca să izbească privirile. Nu se va zice, uite aici sau uite acolo, căci iată că împărăția lui Dumnezeu este înăuntrul vostru. Mulțumesc! Împărăția lui Dumnezeu este unde? În lăuntrul tău, omule! E în lăuntrul meu. Cum așa? Care este locul unde locuiește Dumnezeu? În împărăția Lui, care se numește cum? Împărăția Lui Dumnezeu. Cerul este scaunul Lui de domnie, iar pământul este așternutul picioarelor Lui. Domnul Dumnezeu este acela care domnește în întreg universul și tot universul acesta este creația Lui. Domnul Dumnezeu, în înțelepciunea și atotputernicia Lui, a făcut tot ceea ce se vede și ce nu se vede. Universul acesta minunat. Și uitați-vă dumneavoastră la universul acesta, că toate se mișcă exact pe orbita lor, dar toate sunt în mișcare. Și ați văzut și știți deja, învățați la școală, fizica, teoria relativității. Ce zice, dom'le, teoria asta a relativității? O mai știți care? Haideți să nu intrăm prea mult în detalii. Noi suntem în mai multe mișcări. Fiecare dintre noi. Dar ne mișcăm odată, cum se mișcă pământul, odată cu pământul în jurul axei sale. Mișcarea asta dă naștere la zi și la noapte. Apoi, ne mișcăm de asemenea cu toată planeta noastră în jurul Soarelui. Asta e o altă mișcare. Păi ne mișcăm și în jurul Soarelui? Da, ne mișcăm și în jurul Soarelui. Și o rotație completă se face în cât timp? Într-un an de zile. Și mișcarea asta la ce dă naștere? La anotimpuri. Câte mai sunt, doamne? Da. Dacă întrebăm pe unul de la ecuator, ăla o să vină și o să spună, Doamne, nu există decât un singur anotimp. Care, Doamne? Vara. Că la ei nu mai vară. Dacă întrebăm pe unul de la Polul Nord, băi, ce anotimpuri cunoști, ăla ce o să zică? E numai iarnă, nu? Este numai iarnă, e sigur. Da.
la ei acolo, este numai iarnă. Noi suntem aici în jurul paralelei de 45 de grade și la noi sunt 4 anotimpuri. Da? Vara, după vară ce vine? Sau primăvara, vara, toamna și iarna. Fiecare anotimp își are frumusețile lui și bogățiile lui. Doamne, ce mare ești! Cât de mare e înțelepciunea lui Dumnezeu! Cine o poate pătrunde? Și aici Domnul Iisus Hristos, farisei vin la Domnul Iisus Hristos cu această întrebare și zic ei, Doamne, când va veni împărăția lui Dumnezeu? Dacă ați observat dumneavoastră, Domnul Iisus Hristos vine cu un mesaj. Cu ce mesaj începe Domnul Iisus Hristos? Mai știm? Pocăiți-vă și credeți în Evanghelie. Și am zice noi, de ce, Doamne, trebuie să facem asta? Și El aduce motivația. Care e? Fiindcă împărăția cerurilor, împărăția lui Dumnezeu s-a apropiat de voi. Dar aici, în locul ăsta, ne spune mai mult. E chiar în lăuntru vostru. Împărăția lui Dumnezeu este chiar în lăuntru vostru. Dacă v-ar întreba cineva din lume, cum vine asta, Dom'le? Împărăția lui Dumnezeu e în lăuntru meu? Da. Ce i-ați răspunde? Lucrul ăsta noi trebuie să-l cunoaștem, ca cei din lume ne pot întreba. Dar și noi trebuie să știm. Păi și știm. Pentru că Domnul Iisus Hristos și cuvântul lui Dumnezeu ne-a spus și ne spune. Haideți să vă întreb ceva. Pe Domnul Iisus Hristos înviat din morți, l-a văzut preoții ce mai de seamă, fariseii, cărturarii și bătrânii care l-au condamnat la moarte? Cum? Nu. Nu l-au văzut. Dar ucenicii, apostolii, l-au văzut? L-au văzut, Domnule. L-au văzut. Și ei au strigat tare. Nu putem să nu vorbim despre ce am văzut și am auzit. Noi l-am văzut viu. L-am pipăit cu mâinile noastre. El este. E viu. A înviat. L-am văzut. Îmi zice, de ce se părerea asta? Și fratele Nelu a spus-o foarte bine. Pentru că celor ce au, li se va da. Aceștia au crezut în Domnul Iisus Hristos și l-au văzut viu. Le-a dat harul acesta să-l vadă viu. Și l-au văzut. Uitați-vă dumneavoastră în tot cuvântul lui Dumnezeu. Spuneți-mi și mie, ce lucruri ați văzut mergând pe apă? Și am zice noi, după legile fizicii, ce spune fizica? Fizica zice așa, băi, fratele meu, e legea asta lui Arhimede. Cum mai știți care e? Dacă n-apă este vin de jos, sus cu aceeași greutate, apa înlocuită. Cu apa înlocuită. Ăsta e principiul pe care merg vapoarele. Poate acum deja v-ați gândit la vase de croazieră. Și acelea. Dragii mei, împărăția aceasta a lui Dumnezeu, Domnul Iisus Hristos ne spune că este în lăuntru nostru. Și am zis noi, cum dovedim asta? Este în lăuntru nostru. Este în lăuntru nostru sau nu e? Este. Și dacă vă ține cineva din lume dovadă, ce-i spuneți? Da. Haideți să citim două locuri. Aș dori să citească cineva un verset. Eclesiastul, capitolul 3, versetul 11. Eclesiastul, capitolul 3, versetul 11. Hai să vă aduc eu și cu pagina
671. Eclesiastul 3:11. Vă rog. Orice lucru, El îl face frumos la vremea Lui. A pus în inima lor chiar și gândul veșniciei. Măcar că omul nu poate cuprinde de la început până la sfârșit lucrarea pe care a făcut-o Dumnezeu. Bun, mulțumesc. Deci Domnul Dumnezeu a pus în inima lor chiar și gândul veșniciei. Omul are gândul acesta al veșniciei. Omul știe că e o veșnicie. Dumnezeu a pus gândul acesta în ființa lui, în ființa umană. Omul știe că este o veșnicie. Și omul știe că este o întâlnire cu Dumnezeu. Și cuvântul lui Dumnezeu vine și își spune limpede: omule, pregătește-te să întâlnești pe cine? Pe Dumnezeul tău. Pregătește-te. Și omului este rânduit să moară o singură dată, iar după aceea vine judecata. Vine sau nu vine? Vine, în mod sigur vine. Pentru că acest cuvânt al lui Dumnezeu nu poate să mintă. Acum, mai mult, aici Domnul Iisus Hristos vine și spune, în altă parte zice că Împărăția lui Dumnezeu este în mijlocul vostru și era prin prezența lui, a Domnului Iisus Hristos. Aici, în locul acesta, vine și răspunde chiar că Împărăția lui Dumnezeu este în lăuntru ființei umane. Cine vine și pune această întrebare? Tocmai fariseii. Dar știți ce spune Domnul Iisus Hristos despre farisei? Vor intra ei în Împărăția Cerurilor sau nu? Domnul Iisus Hristos spune că nu. Datorită comportamentului lor și atitudinii lor și necredinței lor, Domnul Iisus vorbește ucenicilor și le zice așa: dacă neprihănirea voastră nu va întrece neprihănirea cărturarilor și a fariseilor, cu niciun chip nu veți intra în Împărăția lui Dumnezeu. Ei, tocmai acești farisei vin acum la Domnul Iisus Hristos și îl întreabă când va veni această Împărăția lui Dumnezeu. Și Domnul Iisus Hristos le răspunde în mod surprinzător, am zice noi, Împărăția lui Dumnezeu nu vine în așa fel încât să-i dască privirile. Nu se va zice, uite aici sau uite acolo, căci iată că Împărăția lui Dumnezeu este unde? E chiar în lăuntru vostru. Și totuși, voi, fariseilor, nu veți intra în ea. Nu e uimitor asta? Este. Dacă vă întreabă cineva, cum e Împărăția lui Dumnezeu în mine, nu? Că eu nu văd. Și îi răspundeți. Dragii mei, Împărăția lui Dumnezeu este înscrisă în structura ființei noastre. Este înscrisă în structura ființei umane. V-am mai spus eu, mă fac așa o mică retrospectivă. Ați văzut două persoane care se ceartă? Se ceartă, da, se ceartă. Se învinuiesc reciproc. Tu ești de vină că ai făcut așa și trebuia să faci altfel. Și cealaltă parte vine și ea și zice, ba nu, tu ești de vină că tu ai făcut așa și trebuia să faci altfel. Deci cele două părți care se ceartă se acuză reciproc de încălcarea unor norme de conduită. Așa este. Ia uitați-vă dumneavoastră pe tot pământul nostru. E vreo persoană, un om care nu s-a certat niciodată? Nu e, domnule, toți se ceartă. Toți s-au certat. Măcar o dată, toți oamenii se ceartă. Dar știți de ce se ceartă toți oamenii? Din cauza că toți încalcă același standard de conduită. Și se acuză reciproc. Tu ești de vină, că uite ce ai făcut și nu trebuia să faci așa. Și cealaltă parte vine și acuză, ba nu, tu ești de vină, că uite și tu ce ai făcut și nu trebuia să faci asta. Toți care se ceartă se acuză reciproc de încălcarea unor norme de conduită. Întrebarea e, care este standardul acestor norme de conduită pe care le încalcă toți oamenii de pe terra? Că toți se ceartă.
într-un fel sau altul. Care-i, domnule, standardul acesta de conduită, de comportament? Împărăția lui Dumnezeu. E înscrisă în structura ființei umane. Omul știe ce e bine. Știe ce e bine? Știe ce... Păi de unde știe omul ce e bine, domnule? Legea aceasta a împărăției lui Dumnezeu e înscrisă în structura ființei Lui. Ia să vedeți un om din lume care n-a deschis cuvântul lui Dumnezeu niciodată. Dacă dumneata, copila lui Dumnezeu, faci ceva nepotrivit, ia să vezi că acela din lume, care n-a citit Biblia niciodată, imediat vine și te reproșează. Păi și voi faceți așa? Păi cum? Păi nu e bine ce ai făcut. Nu e bine. Nu e bine. Păi de unde știi că nu e bine? Că n-ai citit Biblia niciodată. Știi? Știe că nu e bine, da? E că nu e bine. Dragii mei, în Eden, părinții noștri au mâncat dintr-un pom, din care Dumnezeu le spusese să nu mănânce. Cum se numește pomul acela? Pomul cunoștinței binelui și răului. Omul descunoaște și binele și răul. Știe și ce e bine și ce e rău. Le știe sau nu le știe? Le știe. Le știe. Deci, legea împărăției lui Dumnezeu este înscrisă în structura ființei noastre. Apoi, noi, oameni și toți oamenii de pe Terra, ni s-a dat de către Domnul Dumnezeu suficiente informații despre Dumnezeu. Asta iarăși trebuie ca noi să le știm bine. Ca cineva din lume, dacă ne întreabă, să venim rapid cu Scriptura în față și să-i dovedim. Băi, omule dragă, băi, fratele meu conațional, băi, te iubesc, mă, că ești conaționalul meu. Și Domnul Dumnezeu îmi spune să te iubesc, mă. E semenul meu, mă. Domnul Dumnezeu ți-a dat și ție suficiente informații despre El și tu nu poți să te prezinți înaintea lui Dumnezeu la judecată și să zici, Doamne, eu n-am avut suficiente informații despre Tine, așa că nu s-ar cuveni să mă judeci. Nu? Acum vin eu la dumneavoastră și vă întreb, cum dovediți unei persoane din lume că Domnul Dumnezeu i-a dat suficiente informații despre Dumnezeu? Uite cum. Când se naște un copilaș, acestea sunt lucruri pe care eu vi le-am mai spus, dar v-am zis, acum aș face o mică retrospectivă. Un copilaș, când se naște un copilaș, Domnul Dumnezeu pune obligatoriu în pachetul acestui copilaș informațiile necesare care îi vorbesc copilașului despre Domnul Dumnezeu. Doamne, dar astea sunt obligatorii. Deci copilașul vine pe lume cu aceste pachete de informații pe care Domnul Dumnezeu le pune obligatoriu în copilaș. Care sunt astea? Sunt două cărți. Sunt două cărți. Și ar trebui să știți bine locurile din Scriptură, unde Scriptura vorbește despre aceste două cărți. Deci, în total, sunt 3 cărți. În total, sunt 3 cărți care vorbesc despre Domnul Dumnezeu și în care sunt cuprinse mulțimea sau totalitatea informațiilor despre Dumnezeu. Sunt 3 cărți cu toate. Dar 2 din ele sunt obligatorii. Iar una nu e obligatorie. Una e benevolă. Dacă omul vrea. Acum, care sunt alea 2 obligatorii? Odată este Cartea Naturii. Cartea Naturii. Păi o citește copilașul când e mic, păi nu știe carte.
Dar nu trebuie să știe carte. El trebuie numai să deschidă ochișorii și începe să vadă. Începe să vadă. Păi și când începe să vadă, știți ce face de fapt? Începe să citească și citește cartea naturii și vede soarele și vede luna și vede stelele și vede copacii și iarba și florile și oamenii și toate astea le vede. Asta e cartea naturii și copilașul o citește. Unde scrie în Cuvântul lui Dumnezeu despre această carte? Romani? Asta trebuie să le știm bine, dragii mei tineri. Asta trebuie să le știm bine ca să fiți gata să răspundeți unuia din lume care ar intra într-o conversație de acest gen. Deci, Epistola către Romani, capitolul 1, da? Versetul 19-20. Așa, zi tare, frate Cornele. Deci, capitolul 19. Așa. Fiindcă ce se poate cunoaște despre Dumnezeu, că este descoperit în ei, căci le-a fost arătat de Dumnezeu. În adevăr, în sfârșirile nevăzute ale Lui, puterea Lui veșnică și Dumnezeirea Lui să văd lămurit de la facerea lumii. Cât te uiți cu băgare de seamă la ele în lucrările făcute de El, așa că nu se pot devinovăți. Așa că și la versetul 28 spune așa: fiindcă n-au căutat să păstreze pe Dumnezeu în cunoștința lor, Dumnezeu i-a lăsat în voia minților blestemate ca să facă lucruri neîngăduite. Foarte bine, frate Cornele, sigur că da. Iată, așa, zi, frate Sever. În Faptele Apostolilor la 14, Pavel și Barnaba s-au dus în lista. A venit făcut o vindecare, un loc și erau preoții păgâni. Așa. Lui Jupiter și Mercur. Doi. Și au zis, zeii s-au coborât la noi pe pământ, în tip omenesc. Și abia i-au oprit în aducă jertfe și zice așa. El în veacurile trecute a lăsat pe toate neamurile să umble căile lor. Măcar că, drept vorbind, nu s-a lăsat fără mărturie. Așa. Pentru că le-a făcut bine, v-a făcut bine, v-a trimis ploi din cer și timpuri roditoare, v-a dat hrană din belșug și v-a umplut inimile de bucurie. Abia au putut să închirice cu vorbele acestea pe roade ca să nu le aducă jertfă. Așa. Deci tot ce a făcut Dumnezeu trebuia să vadă că cineva le-a dat timpuri roditoare, ploi din cer. Sigur. Deci au lăsat fără mărturie. Nu au fost fără mărturii. Da, sigur că da. Bun, deci aceasta, cartea naturii. Cartea aceasta naturii îi vorbește omului din exterior, din afară. Copilașul deschide ochișorii și începe să citească cartea naturii, cartea creației Domnului Dumnezeu. Acum, a doua carte se găsește scrisă unde? Tot aici în Epistola către Romani, capitolul 2, rog pe un frate să citească de la versetul 14 la 16. Când neamurile, măcar că n-au lege, fac din fire lucrurile legii, prin aceasta ei care n-au o lege își sunt singuri lege. Și ei dovedesc că lucrarea legii este scrisă în inimile lor, fiindcă despre lucrarea aceasta mărturisesc cugetul lor și gândurile lor, care sau se învinovățesc, sau se dezvinovățesc între ele. Și faptul acesta se va vedea în ziua când, după Evanghelia mea, Dumnezeu va judeca prin Iisus Hristos lucrurile ascunse ale oamenilor. Da. Deci, zice așa, neamurile măcar că n-au lege. Legea care a fost dată prin Moise, acolo Domnul Dumnezeu își exprima foarte limpede cerințele sale. Nu? Era legea aceea care cuprindea 10 porunci, prin care Dumnezeu exprima foarte limpede, uite care sunt așteptările mele de la voi oamenii. Nu? Atunci niciun evreu nu putea să spună, Doamne, noi n-am știut ce așteptări ai Tu de la noi. Noi n-am știut ce dorești Tu de la noi. Dar niciun evreu nu poate să spună asta. Păi cum? Uite, aveți legea dată de Domnul Dumnezeu prin Moise. Și Domnul Dumnezeu a spus în această lege limpede
Ce trebuie voi să faceți și ce așteptări are Domnul Dumnezeu de la voi. Niște porunci pe care voi trebuie să le împliniți. Ei, vine cuvântul și spune, neamurile n-aveau o lege. Legea aceasta pe Sinai a fost dată poporului evreu. Nu? Și neamurile ar putea să vină acum cu scuze și să zică, păi, dar nu ne-ai dat, Doamne, o lege. Noi, neamurile, n-am avut o lege. Poporul Israel a avut o lege, ai dat-o prin Moise, poporului tău Israel. Dar noi, neamurile, n-am avut o lege. Neamurile înseamnă celelalte popoare de pe Tera, în afară de Israel. Toate celelalte popoare de pe Tera se numesc neamuri. Da? Și că neamurile, măcar că n-au lege, fac din fire lucrurile legii, prin aceasta ei care n-au o lege, își sunt singuri lege. Și dovedesc că lucrarea legii, și uitați-vă că e scrisă cu L mare aici, lucrarea legii, vorba de legea lui Dumnezeu, este scrisă în inimile lor, în inimile oamenilor, în structura ființei lor. E înscrisă această lege a lui Dumnezeu, deci în structura ființei umane. Fiindcă despre lucrarea aceasta mărturisește cugetul lor, deci cartea asta e cartea cugetului, e prezentă în fiecare om? E prezentă. Lucrarea aceasta a cugetului, care, despre aceasta mărturisește cugetul lor și gândurile lor, care sau se învinovățesc, sau se desvinovățesc între ele. Faptul acesta se va vedea în ziua când, după Evanghelia mea, Dumnezeu va judeca prin Iisus Hristos lucrurile ascunse ale oamenilor. Atenție! Atenție la ascunzișul fiecăruia. Zici, nu le știe nimeni. Dragul meu suflet, le știe Domnul Dumnezeu. Tot ascunzișul, zici, știe Domnul Dumnezeu. Atenție la ascunziș. Bun. Deci, acestea sunt cărțile obligatorii. Cartea naturii și cartea cugetului. Cartea naturii îi vorbește copilașului din exterior, cartea cugetului îi vorbește copilașului din interior, din lăuntrul lui. Întrebare, care din aceste două cărți îi vorbește mai tare? Cartea cugetului. Asta îi vorbește mai tare omului. A treia carte, care nu este obligatorie, este Biblia, Cuvântul lui Dumnezeu, care o avem și noi în față și care cuprinde totalitatea gândurilor despre Dumnezeu. Dragii mei, vă spuneam eu data trecută Vă spuneam eu data trecută despre rețelele de calculatoare. E o zonă, dar tinerii, nu știu, voi tinerii, bă, dar voi aveți de-a face, mă, cu calculatoarele, bă, dar faceți informatică în școală, mă. Asta nu, deci vremea noastră de astăzi nu mai e concepută fără computere. Și asta ar trebui să fie o zonă care să vă placă, să vă atragă. Ați văzut vreunul dintre voi ce se întâmplă la NASA? Nu știți ce e NASA? Centrul de cercetări aerospațiale. Dragii mei, dacă intri într-o sală la NASA, ce e acolo? Sală mare, mulțimi de computere. Mulțimi, da. Toate astea sunt legate într-o rețea. Și acolo se pun la cale marile deplasări în univers. Domnul a fost pe lună. A fost un centru spațial la NASA, unde se controla tot. Dragii mei, noi suntem ca un centru spațial și aici, nu?
Omul s-a dus unde? Pe lună. Și se duce și cercetează spațiul cosmic, în diferite părți. Nu o să plecăm și noi de aici. O să plecăm, nu? Și noi știm și unde mergem. Nu? Uitați-vă dumneavoastră la poporul evreu în pustie. Doamne, eu am rămas uimit, Doamne. Dragii mei, frați, și poate citiți în Cuvântul Dumnezeu și citim în Cuvântul lui Dumnezeu, dar nu prea dăm noi atenție. Uitați-vă dumneavoastră la deplasarea poporului evreu în pustie. Da? Vă întreb eu, când făceau ei popasuri, care era organizarea? Nu știți. Pentru că nu dați importanță. Dar sunt lucruri deosebit de importante. În centrul taberei, cine era? Cortul întâlnirii. Leviții montau cortul, demontau cortul. Cortul întâlnirii. După aceea erau niște seminții la nord, la sud, nu? La vest și la est și cortul întâlnirii pus la centru, la mijloc. Și acolo la număr 2 vă spune și care seminții erau la nord. 3 seminții erau la nord, 3 seminții la sud, 3 seminții la vest și 3 seminții la est. Nu? Și toate semințiile acestea erau în jurul cortului întâlnirii. Și ce se vedea în jurul cortului întâlnirii? O mulțime de alte corturi în care locuiau familiile poporului Israel. Păi, eu când mă uit la tabloul acesta, păi și un om al lui Dumnezeu a exclamat și a spus așa: ce frumoase sunt corturile tale, Israelei! Avea dreptate! Avea dreptate, Doamne, ordine, bine organizat, sigur că da. Știți ce am văzut eu în asta? În tot aranjamentul ăsta al evreilor în pustie, eu am văzut rețeaua de computere a lui Dumnezeu. Vorbeam noi data trecută și vă întrebam care este elementul principal al unei rețele de computere. Și acela era calculatorul central, serverul. Uitați-vă la imaginea aceasta a poporului evreu în pustie. Unde era calculatorul central? Cortul întâlnirii. Acesta era calculatorul central. Toate celelalte familii ale evreilor locuiau în corturi mai micitele față de cortul central, cortul întâlnirii. Nu? Și toate aceste corturi ale lui Israel le-am putea numi terminale. Nu? Așa cum ați fost la o bancă măcar, nu? Ați văzut acolo o mulțime de computere care merg. Dar să știți că toate acele computere sunt legate între ele. Acum a apărut și modul ăsta de legătură wireless. Ce înseamnă wireless? Fără fir. Nu e un fir fizic să-l vezi. Nu? Dar Biserica Domnului Iisus Hristos este exact o rețea de calculatoare. Știți asta? Fiecare copil al lui Dumnezeu e un terminal. Toate computerele acestea, deci toți copiii lui Dumnezeu, sunt legați între ei în această rețea de computere, de calculatoare. Calculatorul central care este? Domnul Iisus Hristos. Și noi toți suntem legați și cuplați la calculatorul central, dar chiar și noi, între noi, suntem legați în această rețea minunată, cerească și dumnezeiască. Întrebare: care e legătura între terminale, între computere, între copiii lui Dumnezeu? Am putea zice, e wireless, domne. Păi e wireless, că nu se vede. Care e aceea? Legătura frățească. Legătura dragostei. Frate Sever, așa e. Bine ai zis. Legătura frățească.
dar asta este, de fapt, legătura dragostei. Domnul Iisus Hristos a dat terminalelor acestei rețele a Lui o poruncă. Ce poruncă a dat, Domnule? Să vă iubiți unii pe alții. Dragostea e legătura desăvârșirii. Și toate aceste computere sunt legate între ele prin legătura dragostei Domnului Iisus Hristos. De asemenea, am învățat noi data trecută despre, am spus ceva și despre soft, n-aș mai vrea să mai intru acum în detalii. Numai un aspect. Există niște programe răufăcătoare care intră într-un computer, într-un terminal și îl poate termina de tot. Cum se numește ăsta? Virus. Virus. Se poate numi virus. Ca microb. Ei, ne vorbește Cuvântul lui Dumnezeu despre unul numit Balam. Balam acesta a deschis o cale. Dar știți ce a făcut el? S-a uitat la taberele lui Israel și a fost mișcat și șocat când a văzut el și a zis: ce frumoase sunt corturile tale, Israele! O, de-aș avea parte de moartea celor neprihăniți și sfârșitul meu să fie ca al lor. Întrebare: a avut parte? Nu. Și rămâi uimit. Omul ăsta este dat de Domnul Dumnezeu informații. Dom'le, o măgăriță. A vorbit cu el, o măgăriță. Cum e posibil? Ați mai văzut în paginile Scripturii un caz asemănător? O măgăriță să vorbească cu un om? Atunci s-a întâmplat. Și măgărița asta i-a vorbit lui Balam. Și măgărița asta i-a vorbit lui Balam și a spus-o limpede: oprește-te, că drumul pe care mergi duce la moarte. Doamne, rămâi uimit când citești pe paginile Scripturii și vezi cum acest Balam a introdus în poporul minunat al lui Dumnezeu ce? Un virus. A introdus un virus. Și stai și Doamne, cum e posibil așa ceva? Și el e numit omul cu ochii deschiși. Cum poți, mă, dacă ești omul cu ochii deschiși și Domnul Dumnezeu ți-a deschis ochii ca să vezi, mă? Cum poți, mă, să vii și să introduci virus în poporul lui Dumnezeu? Se poate? Se poate, Doamne. Dragii mei, să luăm bine seama. Omul acesta a introdus un virus în poporul lui Dumnezeu. Omul acesta a deschis o cale, a deschis un drum, dar a venit cu un virus. În cuvântul lui Dumnezeu, virusul acesta este denumit calea lui Balam. Timpul s-a scurs acum și data trecută, tot până în punctul ăsta, ar trebui să ne oprim. Bun, bine, acum să sperăm că data următoare vom intra în virusul acesta al lui Balam și nu este singurul. O să constatăm pe paginile Scripturii o mulțime de alți viruși care au fost introduși de cel rău în această rețea minunată de computere care se numește Biserica Domnului Iisus Hristos. El vine și zice: eu voi zidi biserica mea. Doamne Iisuse, îți mulțumim. Îți mulțumim că ne-ai făcut și pe noi terminale în rețeaua dragostei cerului. Doamne, să faci parte din această rețea de computere, să fii legat la Domnul Iisus Hristos, să fii legat cu frații tăi prin legătura desăvârșită a dragostei. Asta e Biserica lui Dumnezeu. Aceasta este împărăția care ne așteaptă, împărăția dragostei Fiului Său. Domnul Iisus să fie binecuvântat în veci. Amin. Amin.